Așa cum am cântat, să o credem din toată inima și să o spunem cu toată bucuria. Binecuvântat să fie Domnul nostru! Să ne apropiem din nou de Scripturi pentru începerea unui nou ciclu de studii sub titlul Virtuții sau Vicii. Astăzi, într-o primă lecție, să ne cercetăm dacă suntem cumpătați sau dacă suntem necumpătați. Altfel spus, lecția sau titlul lecției este o întrebare. Ești cumpătat? Cumpătarea sau necumpătarea însoțesc ființa umană de la naștere până la moarte. Sunt prezente în casa regală sau la omul de pe stradă. De la vorbire până la muncă, de la mâncare până la somn, viața noastră este o cumpătare sau o necumpătare? Înțeleptul Solomon, pe care îl vom da mai târziu ca exemplu, a știut bine, dar nu a practicat întotdeauna bine. Scria el, citesc în Eclesiastul 10:17, ferice de tine țară, al cărei împărat este de neam mare și a cărei voivozi mănâncă la vreme potrivită, deci sunt cumpătați, ca să-și întărească puterile, nu ca să se dedea la beție. De altfel însă și universul material care ne înconjoară este cumpătat prin însăși felul în care a fost creat. Și atunci când universul ieșe din limite, din norme, se produc dezastre. Dumnezeu a pus soarele să stăpânească ziua și seara trebuie să se retragă din scenă. Luna și stelele sunt așezate să stăpânească noaptea și dimineața trebuie să facă loc soarelui. Îmi place expresia asta pe care o găsesc atât în Genesa cât și în Psalmul 136. Dumnezeu le-a pus să stăpânească. Și vom vedea că și cumpătarea are de-a face cu stăpânirea, cu a te stăpâni. Și ce bine este când toate știu să stăpânească. Când ploaia vine și își aduce binecuvântarea. Dar apoi ne dorim să se stăpânească și să se oprească ploaia, să fie cumpătată. Chiar și frigul și are și rostul lui. Și zăpada este frumoasă, dar să fie cumpătată, să nu stea la noi până în luna mai. Toate sunt bune dacă sunt cu măsură. Cumpătarea este exercitarea controlului rațional asupra plăcerii, ne referim acum la om, și necumpătarea este abandonarea rațiunii în favoarea simțurilor, care la rândul lor mai sunt stimulate și din afară de ispitirile diavolului, de obișnuințele pe care le are fiecare persoană. De aceea trebuie să trăim toată viața exercitând un control asupra ființei noastre. Iată ce scrie Petru în a doua sa epistolă, capitolul 1. Citim de la versetul 2. Harul și pacea să fie mulțite prin cunoașterea lui Dumnezeu și a Domnului nostru Iisus Hristos. Însă asta nu este independent și indiferent de ceea ce facem noi. De aceea scrie mai departe, Dumnezeiasca lui putere ne-a dăruit tot ce privește viața și evlavia, prin cunoașterea celui ce ne-a chemat, prin slava și puterea lui, prin care el ne-a dat făgăduințele lui nespus de mari și scumpe și de aici intră rolul nostru, ca prin ele să vă faceți părtași firii dumnezeiești după ce ați fugit de stricăciunea care este în lume prin pofte. De aceea, dați-vă și voi toate silințele. Și după ce încheie lista asta de virtuții, scrie de la versetul 8, căci dacă aveți din belșug aceste lucruri, ele nu vă vor lăsa să fiți nici leneși, nici neroditori în ce privește de plina cunoștința Domnului nostru Iisus Hristos. Dar toate acestea numai prin exercitarea unui control asupra ființei noastre, care, cum știți, este înclinată spre rău și binele trebuie să fie cultivat și exersat în viața noastră. Poate tinerilor le este mai greu să fie cumpătați?
poate bătrânilor care și-au mai pierdut din capacitatea unor funcții, să ne învățăm în viață, în orice etapă de vârstă am fi, să dobândim aceste virtuții, între care cumpătarea este una de căpătâi. Citeam într-una din scrierile sau din spusele fratelui Wurmbrand că un rege avea 3 fii și se gândea la care din ei să-i dea tronul. Și le-a dat o probă în grădina regală. Primul era un gurmand care nu-și petrecea vremea cu altceva decât să mănânce. Tot ce considera că e de preț, depozita la stomac. Și când a intrat acesta în grădină, acolo erau ca în grădina regală de toate. N-a cheltuit timpul cu altceva mai important decât să mănânce. Al doilea era foarte lacom. Și li s-a spus că trebuiau să respecte 2 condiții. Cu ocazia intrării în grădină, să nu ia nimic cu ei și să iasă afară imediat și vor auzi un clopoțel. Primul a ieșit doar cu ce avea în pântece. Al doilea, când a văzut că acolo sunt pietre prețioase, nu s-a răbdat să nu ascundă câteva într-un buzunar. Dar când a văzut pe altă alee pietre mai frumoase, a umplut buzunarul. Și când a văzut că mai sunt și altele, și-a dat bluza jos, a făcut o sacă. Uitând de condiția pusă. Al treilea, din povestea noastră, era un cumpătat. A mâncat cu măsură, a admirat tot ce era, și la un moment dat spune povestea cu pricina că a început să cânte, admirând grădina. Moment în care tocmai a sunat clopoțelul, toți trei la poartă, primul să nu încapă de graș ce era, al doilea a fost surprins cu bunurile asupra lui, al treilea, când a fost întrebat ce face, a zis, mi-ați întrerupt cântarea, cânt-o toată. Și în momentul acela regele a spus, acesta nu numai că respectă condițiile, dar știe și să aprecieze. Ei, îmi veți spune că asta e o poveste, cred și eu. Numai că e povestea noastră. Adică unii nu sunt cumpătați la una, alții nu sunt cumpătați la alta și la poartă necumpătarea se plătește. Dar sunt unii care știu să aprecieze, să se mulțumească și să mulțumească și aceștia sunt oameni cumpătați. Doamne, ajută-ne să fim printre ei. Amin. Să observăm câteva aspecte ale cumpătării, respectiv a necumpătării și în partea a doua vom lua câteva exemple din Scripturi. În primul rând, să ne cercetăm dacă ne putem controla cuvintele rostite. Dacă avem cumpătare la vorbă, pentru că aceasta este imperativă în exercitarea unui control asupra întregii ființe umane. Iată ce spune Iacov în epistola sa, citim din capitolul 3, de la versetul 2. Dacă nu greșește cineva în vorbire, este un om desăvârșit și cum se poate asta? Poate să-și țină în frâu, adică sub control, tot trupul. Și de ca exemplu, cai care au o zăbală și un frâu, corăbile, versetul 4, care au o cârmă, versetul 5, tot așa și limba este un mic mădular care se fălește cu lucruri mari, iată un foc mic ce pădure mare aprinde. De exemplu apoi cu fiarele, versetul 7, cu păsările, au fost îmblânzite, adică ținute sub control. Versetul 8, dar limba niciun om nu poate îmblânzi. Este un rău care nu se poate înfrâna. Să fie așa, să nu se poată înfrâna?
Vrea să spună că în general așa se întâmplă. Pentru că iată ce scrie mai jos. Versetul 10, partea finală. Nu trebuie să fie așa, frații mei. Poate din același izvor să curgă și o apă bună și una rea? Nu se poate, s-ar amesteca. Să ne ajute Domnul să ne putem controla limba. Nu-l uit pe fratele Neac de la Lugoj. Spunea că Dumnezeu a pus la limbă două opritori, și dinții, și buzele, și tot scapă. Ei, scapă că e împinsă cu putere de undeva din spate, căci din prisosul inimii vorbește gura. Iată ce scrie tot Iacov în capitolul 1, versetul 19. Știți bine lucrul acesta, preiubiții mei frați, orice om să fie grabnic la ascultare, deci mai degrabă să ne fie pe fază urechile decât limba. Încet la vorbire, asta înseamnă cumpăta, nu te grăbi, zăbafnic la mânie. Și tot de aici, versetul 26, dacă crede cineva că este religios și nu își înfrânează limba, deci nu-i cumpătat, își înșeală inima. Religiunea unui astfel de om este zadarnică. 1 Petru 3:10, tot despre limbă, că cine iubește viața și vrea să vadă zile bune, să-și înfrâneze limba de la rău și buzele de la cuvinte înșelătoare. Și mă adaug în câteva versete din cartea Proverbele în aceeași idee de a controla vorbirea. Proverbe, capitolul 17, versetul 27. Cine își înfrânează vorbele, cunoaște știința. Și cine are duhul potolit, este un om priceput. Se poate asta? Se poate. Scrie în Proverbe 31:26 despre o femeie, surorilor să vă numărați printre astfel de femei, ea deschide gura cu înțelepciune și învățături plăcute îi sunt pe limbă. Așadar, să ne cercetăm cumpătarea începând cu acest organ care controlează întreaga ființă, care este emițătorul întregii ființe și care ne dovedește. În final ne îndreaptă înspre veșnicie sau înspre pierzare. Un al doilea aspect al cumpătării sau necumpătării, unul mai vast, avem un orar înțelept sau unul neînțelept? Adică știm să ne tratăm corect trupul? Asta având în vedere mâncarea, somnul, munca, felul în care exploatăm ființa noastră. Este indicat nici să nu dormim prea mult, nici să nu mâncăm prea mult, dar în același timp e necesar să ne odihnim, e necesar să mâncăm, e indicat să muncim, dar nu să luăm 3 saci de ciment odată în spate ca să arătăm noi că suntem de grozavi, nu să ne extenuăm, să păstrăm măsura unui echilibru sănătos. Iată ce citim în Cartea Proverbe, începând cu capitolul 6, despre una din vietățile mici, dar înțelepte. 6 cu versetul 6. Du-te la furnică, leneșule. Uite-te cu băgare de seamă la căile ei și înțelepțește-te. Dar iată ce spune leneșul. Versetul 10. Să mai dor puțin, să mai ațipesc puțin, să mai încurcisești puțin mâinile ca să dorm, și sărăcia vine peste tine ca un hoț și lipsa ca un om înarmat. Tot în Proverbe citim două versete gemene și foarte de valoare, 16:32, care cuprind întreaga ființă, ce are de-a face și cu vorbirea de care am amintit și cu întreaga exploatare a potențialului uman. Cel încet la mânie prețuiește mai mult decât un viteaz. Deci este mai indicat să fii cumpătat decât puternic. Și cine este stăpân pe sine, prețuiește mai mult decât cine cucerește cetăți.
Deci nu este indicat să fii în extreme. Nu este de dorit să fii la superlativ, ci în echilibru. Celălalt verset este în 25 cu 28. Omul care este stăpân pe sine, deci care se poate controla, peste care nu dictează poftele, pe care nu-l controlează alții, este un înțelept. Dar cel care nu este stăpân pe sine, este ca o cetate surpată și fără ziduri. Deci cumpătarea face din om o cetate fortificată. Necumpătarea sau viciu face din om o cetate ușor de cucerit, vulnerabilă în fața oricărei situații nedorite. Citim și din cartea Eclesiastul, capitolul 3, de la versetul 1, ca să vedem, de fapt, în mod practic, ce înseamnă a fi cumpătat în activitățile vieții. Toate și-au vremea lor și fiecare lucru de sub soare și are ceasul lui. Nașterea și-are vremea ei, moartea și-are vremea ei, se duce și-are vremea lui, smulgile celor sădite și-are vremea ei și lista continuă. Plânsul și-are vremea lui, râsul și-are vremea lui, îmbrățișarea, depărtarea de îmbrățișări, toate. Vorbirea și-are vremea ei, tăcerea și-are vremea ei. Deci a fi cumpătat înseamnă a le face pe toate la vreme, a nu depăși orarul. Cum, de exemplu, ar vrea niște copii la școală să fie pauza poate de 50 de minute și o oră, dacă nu le place, de vreo 10 minute. Dar asta nu e cumpătare. Toate sunt frumoase dacă sunt făcute cu măsura lor naturală. Uneori când văd oameni care nu merg seara la culcare, le mai spun că în săptămâna în care a fost făcut omul, a fost făcută și ziua și noaptea și scam pe o mărime. Și dacă nu respectăm măsura din săptămâna creației, greșim. De exemplu, nimeni n-ar putea să spună, eu de acum vreau să-l întreg pe Mircea Eliade, care dormea foarte puțin noaptea, să aibă timp de învățat și o să dorm numai 2 ore pe noapte. Crezi că se poți duce mult așa? Nici cu cafea, nici cu alte lichide păcătoase nu te duci departe, pentru că nu ești un om cumpătat. Citim tot din Eclesiastul, capitolul 4, versetul 8. Hai și de la 7. Am văzut o altă deșertăciune sub soare. Un om care este singur, singurel, n-are nici fiu, nici frate și totuși munca lui n-are sfârșit. Ochii nu-i se satură niciodată de bogății și nu se gândește pentru cine muncesc eu și îmi lipsesc sufletul de plăceri. Și aceasta este o deșertăciune și un lucru rău. Dar e rău nu doar prin faptul că nu se știe cine le va lua, ci prin faptul că acel om se epuizează prematur. Și asta pentru că n-a vrut să înțeleagă. Aminteam și de mâncare, citim din 5 cu 19 sau alte bunuri. Dar dacă a dat Dumnezeu cuiva avere și bogății și i-a îngăduit să mănânce din ele, să-și ia partea lui, asta înseamnă cumpătare, din ele, și să mănânce în mijlocul muncii lui, aceasta este un dar de la Dumnezeu. Și mai citim din Proverbe, dacă tot suntem pe aproape, 30 cu versetul 15 și 16. Lipitoare are 2 fete. Dă, dă. 3 lucruri sunt nesățioase, 4 lucruri nu zic niciodată destul. Și anume, locuința morților, femeia stearpă, pământul care nu este sătul de apă și focul care nu zice niciodată destul. Nu se înseamnă cumpătare. Să știi unde să te oprești. Trecem în Noul Testament, 1 Timotei, capitolul 6. Aici este vorba de avere, probleme economice. Versetul 6 în continuare. Negreșite, evlavia însoțită de mulțumire este un mare câștig, căci noi n-am adus nimic în lume și nici nu putem să luăm cu noi nimic din ea. Dacă avem dar cu ce să ne hrănim și cu ce să ne îmbrăcăm, ne va fi de ajuns, accentuez, de ajuns. Și ce vor să îmbogățească și nu știu unde este de ajuns, unde este destul,
cad în ispită, în laț și se străpun singur cu o mulțime de chinuri, pentru că nu sunt cumpătați. Gândiți-vă la oamenii care intră în afaceri și nu se mulțumesc să evolueze treptat pe piață, să se îmbogățească puțin, câte puțin, se aruncă dintr-o dată. Știți că de regulă falimentează. Cum era o vorbă și să zică încă este. Cineva întreba de ce a făcut Dumnezeu degetul acesta gros, poziționându-l perpendicular pe celelalte. Ca omul când bagă mâna să se oprească aici, să nu o bage până în cot. Adică să știe omul unde-i destul, ajunge. Asta înseamnă cumpătare. Noul Testament citim două versete pereche care descriu regula cumpătării, 1 Corinteni, capitolul 6, versetul 12. Toate lucrurile sunt îngăduite, dar nu toate sunt de folos. Toate lucrurile sunt îngăduite, dar nimic nu trebuie să pună stăpânire pe mine. Repet, e regula cumpătării. Din ceea ce am voie, din ceea ce nu-i păcătos, trebuie să știu unde să mă opresc. 6 cu 12 a fost acesta, 10 cu 23 e versetul asociat. E puțină diferență, ceva în plus. Toate lucrurile sunt îngăduite, dar nu toate sunt de folos. Noi trebuie să evaluăm. Toate lucrurile sunt îngăduite, dar nu toate zidesc. Nimeni să nu-și caute folosul lui, ci fiecare să caute folosul altuia. Cumpătarea presupune să iei în calcul și nevoile altuia. Să nu fii ca unul care se pune la masă și mănâncă tot. Un frate povestea un vis la altul și era o chestiune foarte interesantă în vis, dar printre altele, la un moment dat a început să zâmbească. În vis se făcea că mâncau amândoi frații dintr-o farfurie și în timp ce unul mânca, a fost sunat la telefon, a răspuns și celălalt aproape sterne toată farfuria. Și ăsta cu o mână pe telefon și cu una pe farfurie, zice, ai mâncat destul, restul e a meu. Pentru că trebuie să știm unde să ne oprim. Doamne, dă-ne pricepere. Un al treilea aspect, slujirea în trupul lui Hristos trebuie să fie și aceasta cumpătată. Potrivit cu darurile pe care le-a dat Dumnezeu, cu timpul disponibil. Un predicator obișnuia să predice foarte lung și când s-a adus într-o adunare, frații nu l-au mai pus, că doar își consumase porția dată anterioară, expiraseră minutele aferente. Și l-a întrebat, dar de ce? Era supărat și un frate a zis, stai liniștit, eu am fost în vedenie, că altdată ți s-a dat un măr și l-ai mâncat totodată. Ar fi trebuit să mănânci numai jumătate și acum îți rămânea cealaltă jumătate. Să ne știm măsura. Iată ce scrie în Romani, capitolul 12, de la versetul 3. Prin harul care mi-a fost dat, eu spun fiecăruia dintre voi să nu aibă despre sine o părere mai înaltă decât se cuvine, ci să aibă simțiri cumpătate. Ce înseamnă cumpătat? Adică potrivit cu măsura cât de credință pe care a împărțit-o Dumnezeu fiecăruia. Cumpătat nu înseamnă să împărțim totul frățește, ci fiecare să înțeleagă ce i-a fost dat. Unui au fost dați 10, altuia 5, altuia 1. Asta înseamnă cumpătat. Cel cu 10 să îi folosească pe toți 10, nu 8, nu să vrea 12, cel cu 5 să știe care 5, nu 4 și nu 6. Dă aici, ca exemplu, structura ființii umane, versetul 4, că după cum într-un trup avem mai multe mădulare și mădulare n-au toate aceeași slujbă. Tot așa, și noi care suntem mulți, alcătuim un singur trup în Hristos, dar fiecare în parte suntem mădulare unei altora. Și un exemplu, deoarece avem felul de dar, după harul care mi-a fost dat, cine are darul prorocii să-l întrebuințeze după măsura credinței lui, cu cumpătare. Adică mâna să știe, să nu vrea să facă lucrul picioarelor,
și fiecare organ să își respecte funcția pentru care a fost creat. În 1 Corinteni 14 ni se vorbește foarte direct, pentru că cei din Corint erau mai grei de controlat, nu erau cumpătați. Se pare că dacă vreunul s-a apucat să vorbească în alte limbi, a lui era slujba până la amenul final. Și scrie în 26, ce-i de făcut fraților? Când vă adunați la o altă, dacă unul are o cântare? O cântare? Mai sunt cântăreți care, că îi pui cu una, cântă două. Și eu l-am întrebat pe unul, zic, tu nu știi număra numai din doi în doi? O cântare. Dacă altul are o învățătură, să fie și asta într-un timp potrivit, o descoperire, o vorbă în altă limbă, o tălmăcire, toate să se facă spre zidire sufletească. Dacă sunt unii care vorbesc în alte limbi, să vorbească numai câte doi sau cel mult trei, cumpătare. De exemplu, cum suntem noi aici, câteva sute, dacă ar vorbi toți, n-ar fi normal. Ce mai înseamnă cumpătare? Fiecare la rând. Versetul 29, că despre proroc să vorbească doi sau trei și la să judece. Și dacă este făcut o descoperire unuia din care șade jos, cel din tâi, să tacă și fie cumpătat. Fiindcă puteți să prociți toți, dar unul după altul, pentru ca să capete învățătură, toți, și toți să fie îmbărbătați. Duhurile prorocilor sunt supuse prorocilor. Deci Duhul Sfânt are măsura cumpătării. Un proroc se poate controla, un predicator sau un cântăreț cu atât mai mult. Mai este câte unul care zice, frate, nu mă pot opri. Și cineva a zis din sală, zi amin. Că așa se obișnuiește la sfârșit. Ba, mie mi-este nostim câte unul care spune că, frate, așa repede trece timpul. Timpul trece tot așa. Culmea ar fi să-i treacă timpul la predicator ușor și la cei ce ascultă greu. Pentru că trebuie să avem limite. Și încheie aceste sfaturi cu cele scrise în versetul 40, toate să se facă în chip cuvincios. Adică să dai întâietate și altuia, să fie un rând, să fie cu rânduială. Doamne, ajută-ne! În mod deosebit li se cere cumpătare celor ce conduc. În 1 Timotei 3, versetul 2, este scris că episcopul trebuie să fie cumpătat, virgulă, înțelept, vrednic de cinste. Sunt calități obligatorii pentru slujire. Undeva era un frate care, oricâți predicatori veneau, la urmă predica și el și obișnuia să spună, mi-a venit și mi-e rândul să tămâiez. Eu am mai făcut observații, în mod deosebit la cei mai tineri, că la cei mai bătrâni trebuie să avem și respect și șansele să te asculte sunt mai mici. Mi-a spus unora care după fiecare trebuia să aducă completări. Te vei face urât poporului. Ba mai grav, te vei obișnui prost. Tu crezi că niciun lucru nu-i desăvârșit, numai dacă îi pui tu coadă. Lasă că așa cum l-a făcut altul, este întreg. Dumnezeu să ne ajute să pricepem. În Tit 1:8 este aceeași idee, aceeași cerință, ca presbiterul să fie cumpătat. Și în ultimul rând, ca și o generalizare a cumpătării sau necumpătării, cumpătarea te face rezistent în fața oricărei ispite, în fața oricărei situații critice. Cumpătarea te ajută să stăpânești situația, nu să fii stăpânit de situație. Să citim din nou din Cartea Proverbe, capitolul 20, versetul 3. Este o cinste pentru om să se ferească de certuri. Și în mod deosebit partea a doua versetului. Dar orice nebun se lasă stăpânit de aprindere. Adică el e stăpânit, nu el stăpân. Tot Proverbe 29 cu 11.
Nebunul își arată toată patima, dar înțeleptul o stăpânește. Asta e cumpătarea. Să stăpânești acele porniri care, îți dai seama, numai că ar trebui să fii înțelept ca să-ți dai seama că nu sunt bune. Trecem în Noul Testament, Romani, capitolul 13, versetul 14. Nu uitați, studiul nostru se numește Virtuții sau Vicii. Ești cumpătat, ai o virtute. Ești necumpătat, e un viciu. Și ca să n-avem vicii, iată îndemnul apostolului. Îmbrăcați-vă în Domnul Iisus Hristos și nu purtați grijă de firea pământească pentru ca să-i treziți poftele. Și apoi să nu mai poată fi controlat. Cum scrie și în Cântarea Cântărilor, nu treziți dragostea până nu vine ea, că nu mai poți controla. De altfel, în afara familiei, dacă dai drumul la dragoste și nu ai cum să o controlezi. Efeseni, capitolul 3, versetul 13. Tot din învățătura apostolului Pavel. Vă rog iarăși să nu vă pierdeți cumpătul. Deci nu e vorba de pofte, e vorba de necazuri. Din pricina necazurilor mele, pentru voi, aceasta este slava voastră. Deci se poate pierde cumpătul și în momente de euforie și în momente de tristețe profundă. Să ajungi să te mândrești sau să ajungi să cârtești. Altă referință, Apostolul Pavel, Tit 3:2. Să nu vorbească de rău pe nimeni, deci să se abțină, să nu fie gata de ceartă, să se controleze, să fie cumpătați, plin de blândețe față de toți oamenii. Și mai citim din Petru, 1 Petru, capitolul 2, versetul 11. Prea iubiților, vă sfătuiesc ca pe niște străini și călători să vă feriți de poftele firii pământești care se războiesc cu sufletul. A fi cumpătat nu înseamnă să te controlezi în orice situație, ci înseamnă să nu te expui la orice situație. De ce scrie și înțelept un problem, să curb cearta până nu se întețește, că după ce te-ai enervat, cumpătarea e mai greu de realizat. După ce te lași provocat de o ispită feminină, mai greu te abții de la a nu păcătui sub nicio formă. Și un ultim sfat pentru surori, la capitolul acesta, pagina de dreapta, 1 Petru 3, cu versetul 3 și 4. Podoaba voastră să nu fie podoaba de afară, care stă în lipitura părului, purtarea de scule, de aur sau îmbrăcarea hainelor. Fiți cumpătate în felul în care vă amenajați ființa și casa. Să fie omul ascuns în inimii, în curăția neperitoare unui duh blând și liniștit, asta e cumpătarea, care pleacă dinăuntru, dar exercită control și afară. Și asta este de mare preț înaintea lui Dumnezeu. Doamne, dă-ne tuturor biruință în ispită. Așadar, să fim cumpătați în vorbire, în administrarea trupului, în slujirea din biserică, și să știm că și cumpătarea ne face stăpâni, nu robi. Putem să controlăm cu cumpătare orice ispită. Dar pentru a înțelege mai bine acest aspect, să luăm câteva exemple. Vom lua 3 oameni necumpătați și 3 cumpătați. Oameni necumpătați. Primul pe listă, Solomon, monarhul necumpătat și nefericit într-o împărăție de aur. Câți dintre noi ar crede că dacă ar fi în locul lui Solomon, n-ar fi fericiți? Nu m-aș grăbi să vă primez răspunsul. Pentru că noi de regulă credem că dacă am avea de toate și am fi într-o situație de bunăstare, fără dușmani, fără probleme, ar fi extraordinar de bine. Ar fi dacă a reușit să fim cumpătați. E foarte indicat, plăcut să stai la o masă împărătească, nu? Dar dacă nu știi să mănânci cu măsură, s-ar putea de acolo să te duci la spital. E de dorit să ai de toate. Dar dacă nu știi cum să le administrezi,
nu vei fi un om împlinit. Dar să citim din Cartea Eclesiastului, capitolul 2, din relatările, din destăinuirile acestui rege. El a vrut să facă din viața sa un studiu experimental și scrie în 2:3, am hotărât în inima mea să-mi veselesc trupul cu vin, în timp ce inima va cârmui cu înțelepciune. Deci ca idee știa ce ar avea de făcut. Voi stărui astfel în nebunie, a vrut să încerce limitele, până voi vedea ce este bine să facă fiul oamenilor sub ceruri în tot timpul vieții lor. Și enumeră realizările lui. Materiale, familiale, legat de divertisment, de orice altă plăcere. Până într-acolo încât scrie în versetul 10, tot ce mi-au poftit ochii le-am dat, asta numai cumpădare. Nu mi-am oprit inima de la nicio veselie. Am lăsat-o să se bucure toată truda mea și aceasta mi-a fost parte în toată osteneala mea. Dar se pare că a vrut o parte cam mare. Iată-i declarația ulterioară, versetul 17, atunci am urât viața că nu mi-a plăcut ce se face sub soare. Totul este deșertăciune și goană după vânt. Mi-am urât și muncă. Solomon, da, sunt realizările tale. N-a știut unde să se oprească nici cu numărul de neveste. Că dacă n-a scris Dumnezeu matematic în Deuteronom câte să aibă limită, el s-a tot dus până la 1000. Acolo scria doar să n-aibă multe. O fi crezut că 1000 nu-s multe? Nu știu. Ar fi prea ciudat să fi crezut asta. Dar a forțat limitele. Și în final n-a fost fericit. De aceea sfătuia el, am citit din 5:19, dacă ar da Dumnezeu cuiva avere, să-și ia partea lui, să știe unde este destul. Și apoi declară el în final, capitolul 12 din cartea sa, de la versetul 8, o, deșertăciune, deșertăciunilor, zice Eclesiastul, tot este deșertăciune. Versetul 12, încolo, fiule, ia învățătură din aceste lucruri. Dacă ai voie să faci o mulțime de cărți, să știi că n-ai isprăvi și multă învățătură obosește trupul. Fixează-ți limite. Să ascultăm, dar încheiatul învățătorului, teme-te Dumnezeu și păzește poruncile Lui. Și poruncile Dumnezeu ne țin în norme. Să nu le depășim, că nu-i ceva sănătos. Să nu fim ca niște copii la care mama le-a spus pe masă și le-a spus ce au de mâncat și spune, nu, cum mai vreau. 3 bucăți de prăjitură, nu 2. Nu, știți că uneori la copii nu-i și stomacul pe măsura ochilor. Dar asta se poate întâmpla și la oamenii mari care nu știu unde să se oprească. Să învățăm așadar din experimentul lui Solomon și să fim chipzuiți în viață. El știa ca teorie, de aceea zice în cartea sa, chiar dacă nu sunt cuvintele sale, dar le asociem cu înțelepții 30 cu 8, nu-mi da nici sărăcie, nici bogăție. Vreau să fiu în viață un om cumpătat. Dă-mi ceea ce-mi trebuie. Pâine, în expresie de aici, însemna harana, nu doar strict pâinea, ca să nu înțeleagă cineva, că atunci când noi ne rugăm în Tatăl nostru pentru pâine, n-avem voie să mâncăm și altceva lângă pâine. Înseamnă o măsură echilibrată. Un alt om necumpătat, tot un rege, Belșațar. Citim despre el în cartea profetului Daniel, capitolul 5. Eu l-am numit monarhul care a pierdut într-un moment de necumpătare împărăția de aur. Nu știu ce zi special or fi avut ei sau au organizat-o după plăcerea lor, dar scrie aici de la versetul 1 că a făcut un mare ospăț celor 1000 de mai mari ai lui și a băut vin înaintea lor. Oricum, cu 1000 de oameni e ospăț, nu? Și în cheful vinului a poruncit să aducă vasele de aur și de argint pe care le luase tatăl său Nebucadnețar din templul de la Ierusalim ca să bea cu ele împăratul și mai mare lui, nevestele și țiitoarele lui. Le-au adus, că a poruncit împăratul. Vestul 4, au băut vin, au lăudat pe Dumnezeu de aur, de argint, de aramă, de fier, de lemn și de piatră. Dar prea și-a depășit măsura.
Și s-a întâmplat ce scrie Solomon Eclesiastul 7, să nu fii peste măsură de rău ca să nu pieri înainte de vreme. Și n-am ajuns să bătrânească. Dumnezeu a rostit atunci în scris cuvintele care n-au putut fi tâlcuite decât de Daniel. Numărat, numărat, cântărit și împărțit. Adică au fost exacte operațiile care el n-a știut să le facă. Când a numărat oamenii la ospăț, a numărat prea mulți. Când a cântărit ceea ce este bine, n-a cântărit bine. Și când ar fi trebuit să împartă, să știe ce revine lui la masă, ce trebuie să dea la alții, nici asta n-a știut. Și pentru că n-a fost cumpătat, Dumnezeu în acea noapte i-a rostit sentința. Daniel îl mustră. Citesc de la versetul 22. Dar tu, Belșațar, fiul lui, nu ți-ai smirit inima, măcar că ai știut toate aceste lucruri, cum a fost pedepsit Nebucadnețar. Te-ai înălțat împotriva Domnului cerilor, vasele în casa lui au fost sau înaintea ta, zbou, vin din ele tu și mai mari tăi, nevestele, țitoarele tale. Ai lăudat pe Dumnezeu de argint, de aur, de aramă, de fier, de lemn și de piatră, care nici nu văd, nici n-aud, nici nu se pricep la nimic și n-ai slăvit pe Dumnezeu mână căruia este suflarea ta și toate căile tale. Știți că și regele Ezechia s-a lăudat cu multe și nu l-a lăudat pe Dumnezeu? Și aici e tot un aspect al cumpătării. Ai drept să-i lauzi pe oameni, să fii mulțumitor față de ei. Ai drept să spui despre tine, dar să păstrezi măsura cât merită Dumnezeu și respectiv ce ne revine nouă. Bietul rege tot nu s-a trezit, se vede că era beat. Și când Daniel i-a spus că va muri, el i-a promis lui Daniel o poziție fruntașă în imperiu. Ce să mai facă Daniel cu poziția aceea, că doar sfârșitul era iminent. De aceea profetul îi spune, citim aici de la versetul 17, țineți darurile și dă altuia răsplătirile. Totuși voi citi împăratului scrierea și o voi tâlcui. N-am avut vreme nici să se resemneze. Poate ceilalți dintre cei scăpați au putut să-și dea seama, n-am știut unde să ne oprim. Și sunt atâția care beau până mor, conduc cu viteză până se accidentează, pentru că nu știu să fie cumpătați. Un alt exemplu, de data asta nu doar o persoană, ci o societate întreagă. Apocalipsa 18, Babilonul apocaliptic. Mentalitatea din Babilon s-a transmis la Roma. Dictonul la Roma a fost următorul, pâine și circ. Și eu am numit aici risipa de pâine și setea nelimitată de circ. Oameni care n-au știut nici unde să oprească cu mâncarea, cu ospețele, nici care este limita distracției. Se spune că un tribun roman, un om din aristocrația unui cezar, s-a sinucis pentru că nu mai avea destui bani să facă un alt ospăț. Iată ce scrie în Apocalipsa și vă rog să observați de câte ori apare cuvântul risipă. Recent auzeam la radio despre câtă cantitate de alimente se aruncă acum pe glob. Cantitate care ar fi suficientă pentru a hrăni toată Africa subsahariană. Apocalipsa 18, citim versetul 3. Pentru că toate neamurile au băut din vinul mâniei curviei ei și împărații pământului au curvit cu ea și negustorii pământului s-au îmbogățit prin risipa desfătării ei. Versetul 7. Pe cât s-a slăvit pe sine, iarăși o lipsă de măsură, observați câtă mândrie este în vremea noastră, top după top. Și s-a desfătat în risipă. Pe atât dați-i chin și tânguire, pentru că zice în inima ei, șed ca împărăteasă, nu sunt văduvă și nu voi ști ce este tânguirea. Versetul 9. Când va veni prăpădul, împărații pământului care au curvit și s-au desmierdat în risipă cu ea, când vor vedea fumul arderii ei, o vor plânge și o vor boci. Versetul 19.
Și își aruncau țărână în cap, plângeau, se tânguiau, țipau și ziceau, vai, vai, cetatea cea mare cărui belșug de scumpeturi a îmbogățit pe toți ce aveau corăbii pe mare, într-o clipă a fost prefăcută într-un pustiu, exact ca și Babilonul. Pentru că Belșațar n-a învățat de la Nebucadnețar și toată posteritatea imperială n-a învățat de la acești regi față de care Dumnezeu a luat atitudine că și-a uitat măsura. Cum vorbea Dumnezeu și împăratul Asiriei prin Isaia, tu n-ai limite. Și se lăuda Rabșac, a ajuns la porțile Ierusalimului, tot am distrus în cale. Mulțumiți-vă și voi, puneți o graniță, destul, are și mare hotar. Am spus de la început, datura e făcută cu cumpătare. Dar oamenii, în deslănțuirea lor păcătoasă, n-au limite. Și asta, cu cât au mai mult, cu atât își permit mai mult. Să fie oare acesta un motiv pentru care Dumnezeu ne dă nouă mai puține? În parte cred că da. Ne ajută să fim cumpătați. Că altfel, numai înțelepci știu unde e limita. Să luăm acum trei exemple de oameni cumpătați. Primul exemplu, Daniel, omul care a trăit în Babilon, pe care l-am numit evreul curat, ordonat și sfânt până la sfârșitul vieții. Cumpătarea se vede din orar. Citim în cartea sa, capitolul 1, și să mă asculte tinerii care uneori nu știu să postească, alteori nu pot să se scoale la ce oră își propun. Spunea cineva, am 3 ceasuri ca să mă deștepte, unul lângă mine, dacă îmi sună, îl opresc. Un al doilea care ajung cu mâna la el din pat dacă mă întind. Dar fiindcă uneori nu mă pot trezi nici așa, al treilea e pus mai încolo, 5 minute mai târziu, ca să fiu nevoit să mă ridic din pat, că oricum altfel de zgomot nu mai pot dormi. Oameni care nu pot să se controleze. Probabil că n-au putut să se controleze când trebuia să se culce. De aceea nu se pot scula la vreme. Scrie aici în Daniel 1, versetul 8, Daniel s-a hotărât să nu se spurce cu bucatele sale împăratului și cu vinul pe care îl dea împăratul și a rugat pe căpetenia famelor de gători să nu-l silească să se spurce. Și vine cu o propunere înaintea lui, versetul 12, încearcă pe robii tăi 10 zile. Ce credeți dumneavoastră, în acele 10 zile cât ei au fost încercați, a fost Daniel cumpătat și ceilalți? Cu siguranță că da. Au fost ei, în primul rând, ordonați. Citim tot despre Daniel în capitolul 6, atunci când s-a dat porunca restrictivă cu privire la închinare, versetul 10, când a aflat Daniel că s-a escălit porunca, a intrat în casa lui unde ferestrele odăi de sus erau deschise spre Ierusalim și de 3 ori pe zi. Asta înseamnă omul ordonat. Se ruga după ce îngenunchea și lăuda pe Dumnezeul lui cum făcea și mai înainte. Scrie aici în versetul 4 că au căutat cei de la antifraudă, de la DICOT și alte organe de resort să-i găsească vreun viciu, vreo carență în activitatea sa profesională care acum avea un palmares de 10 ani în structurile centrale imperiale. N-au putut să găsească nimic. Nici un lucru vrednic de mustrare, pentru că era credincios și nu se găsea nici o greșeală el și nici un lucru rău. N-a întins mâna în visteria regală, n-a fentat, era un om care știa măsura. Când i s-au dat 2 funcții, n-a acceptat cumulul și a zis către împărat să dea treburile ținuturilor Babilonului prietenilor săi, că doar cu ei se rugase să-i descopere Dumnezeu taina visului tatăl împăratului. Citim tot despre el în capitolul 10, să vedeți cum exercita după nevoie control asupra trupului său, la tinerețe și la bătrânețe. Ceea ce avem aici în capitolul 10 e undeva peste 80 de ani ca vârsta lui Daniel.
10:3, n-a mâncat deloc bucate alese, nu mi-a intrat în gură nici carne, nici vin și nici nu m-am uns deloc până s-au umplit cele 3 săptămâni. 3 săptămâni a intrat într-o cerere specială înaintea Domnului, timp în care a fost restrictiv cu mâncarea. Putea să se controleze. Exact 3 săptămâni a durat până când a venit răspunsul din cer. Dacă el își pierdea cumpătul și spunea că nu mai pot să mă abțin, oare venea răspunsul mai repede sau invers, întârzia? Să ajute Domnul tinerii noștri în Babilon să fie cumpătați într-o lume care reclamele provoacă să consume astăzi, să ia ce vor, fără limite. Să fie cumpătat într-o societate necumpătată este într-adevăr o virtute și vei fi plăcut lui Dumnezeu ca Daniel. Un alt exemplu, sutașul roman prezentat în Evanghelii, citim textul din Luca 7. Domnul a lăudat pe acest bărbat pentru credința lui. Eu îl numesc cumpătat pe următoarele criterii. În versetul 5 este scris că a zis sinagoga evreilor și înțeleg de aici că a știut ce să-și lase pentru el și ce să doneze. Din însăși mila care o avea față de rob și timpul care l-a afectat bolii lui, pasiunea sufletească ce a pus-o pentru el, înțeleg din nou niște măsuri drepte, dar în mod deosebit iese în evidență cumpătarea sa din cele scrise în versetul 8. Că și eu care sunt sub stăpânirea altuia, știa care este poziția ierarhică în structurile romane. Am sub mine ostași. Știu de cine să ascult și știu la cine să ordon. Și zic unui, du-te și se duce. Altuia, vino și vine. Și robul meu, făcut are lucru și îl face. Omul echilibrat, care nu-și întrece măsura. Ferici de noi și în familie când știm care ne este locul. Să nu fim ca fiul risipitor care pretinde moștenirea înainte de vreme, să nu uităm de părinții noștri care sunt încă în viață, soțiile să nu uite să-și respecte soții, copiii la rândul lor să ia ca exemplu și toate să fie cu bună rânduială. Și un ultim exemplu, evident tot pozitiv, Apostolul Pavel l-a numit slujitorul echilibrat în condiții dificile. Știți că Pavel avea o râvnă foarte mare. Era însuflețit de râvnă încă din copilărie, dar a știut ce teritoriu i-a dat Dumnezeu. N-a vrut să fie și peste iudei și peste neamuri și peste Asia Mică și peste Balcani. Și a știut măsura. Citim despre aceasta în 2 Corinteni, capitolul 10. De la versetul 12, negreșit, n-avem îndrăzneala să ne punem alături sau în rândul unora din aceia care se laudă singuri. Dar ei, prin faptul că se măsoară cu ei înșiși, o măsură neînțeleaptă, se pun alături de ei înșiși și sunt fără pricepere. Noi însă nu ne lăudăm dincolo de măsura noastră, ci în măsura marginilor pe care ni le-a însemnat Dumnezeu câmpul nostru ca să ajungem până la voi. Nu ne întindem prea mult, ca și când n-am fi ajuns până la voi, căci în adevăr până la voi am ajuns cu Evanghelia lui Hristos. Nu ne lăudăm peste măsura noastră, adică nu ne lăudăm cu osteneala altuia. Și avem nădejdea că dacă credința voastră crește, va crește și câmpul nostru de lucru între voi, nespus de mult după măsura noastră. Observați de câte ori a spus măsura? Atâta nu este măsura. Voi ne-ați fost dați, alții au fost dați la alții, cum spune și Petru, cei ce v-au căzut la împarțială. Un om chipzuit. Și tot apostolul scria, citesc din capitolul 4, versetul 8, vedeți ca slujitori, oamenii lui Dumnezeu trec prin situații critice. Pavel a fost bătut, a avut dușman, urmărit, pe deasupra n-a fost nici perfect sănătos.
Și sunt unii care pun armele jos și spun, nu se poate, în condițiile astea nu se mai poate sluji. Iată ce spune el 2 Corinteni 4 cu 8. Suntem încolțiți în toate chipurile, dar nu la strâmtoare, în grea cumpănă, dar nu desnădăjduiți. Deci să reziști oricăror presiuni. Doamne, ajută-ne! Încheiem afirmând că cumpătarea este măsura asiguratorie pentru orice etapă a vieții. Și citim asta din Tit, capitolul 2. Știți că și un bebelaș, dacă suge prea mult la mămică, o să vomite apoi. Și un tânăr, dacă nu știe unde să se oprească cu mâncarea, cu efortul, cu toate, și de asemenea un bătrân care trebuie să înțeleagă că nu mai este ca în tinerețe. Tit, capitolul 2, versetul 2. Spune că cei bătrâni trebuie să fie cumpătați, printre altele. Versetul 5. Femeile să fie cumpătate. Versetul 6. Sfătuiește de asemenea pe tineri să fie cumpătați, toți. Versetul 12. Harul ne învață să rupem cu băgănătatea și cu poftele lumești și să trăim în veacul de acum cu cumpătare. Adică, oricine ai fi, orice vârstă ai avea, orice slujbă ai avea, se poate să trăiești cumpătat. Asta este foarte indicat și înțelept, cum spuneam. De altfel, cumpătarea este dovada controlului viciilor, a patimilor. Cumpătarea e dovada unui om duhovnicesc. Numai Duhul Dumnezeu poate exercita un control suficient. Necumpătarea dovedește pe un om că încă trăiește în firea pământească. Virtutea este asociată cu măsura de Duh care este în noi, iar viciu este dovada slăbiciunii firești. Și pentru asta citim ca un ultim text, Galateni, capitolul 5. Versetul 16. Zic, dar umblați scârmuiți de Duhul și nu împliniți poftele firii pământești. Poftele firii pământești te duc dincolo de cumpătare, la necumpătare. Căci firea pământească poftește împotriva Duhului și Duhul împotriva firii pământești. Duhul te vrea cumpătat, firea necumpătat. Și enumeră faptele necumpătării, faptele cumpătării sau roada Duhului, numită aici de la versetul 22. Și în final scrie versetul 24, cei ce sunt al lui Hristos Iisus și-au răstignit firea pământească împreună cu patimile și poftele ei. Și noi în studiul nostru ne numim pe acestea vicii. Repet, cei ce sunt al lui Hristos Iisus, și asta e valabil în dreptul celor care au Duhul, că în urma ispășirii Domnului Iisus noi am primit Duhul, și-au răstignit firea pământească împreună cu patimile și poftele ei. Dacă trăim prin Duhul, adică dacă spunem noi avem Duhul lui Dumnezeu, să și umblăm prin Duhul, adică să dovedim asta prin cumpătare, și la slujbă, și la mâncare, și la somn, și la vorbă, și în toate. Doamne, ajută-ne! În studiile următoare vom aborda, tot în antiteză, alte aspecte care ne vor dovedi dacă suntem virtuoși sau dacă ne stăpânesc încă viciile. Rugându-L pe Domnul pentru lecția de astăzi, pentru cele ce urmează, prin Duhul să ne dea o biruință de plină, ca să putem să trăim frumos, într-un mod care să ne facă cinste înaintea lui Dumnezeu, Dumnezeu să fie cinstit prin viața noastră și pentru alții să fim modele de urmat. Amin.